O să începem cu intonarea imnului de stat al României. Bună ziua! Bine v-am regăsit, sănătoși! Doamna secretar de stat, domnul secretar de stat, domnule vicepremier, Canvana, dragi prieteni, în ședința Guvernului din data de 3 martie 2021 am aprobat numirea 36 de persoane în funcția de prefect și a 75 de persoane în funcția de subprefect, ca urmare a transformării acestor funcții în funcții de entitate publică. Astfel, au fost ocupate 111 funcții de entitate publică dintr-un total de 127 de posturi de prefect și subprefect. Așa cum sunt convins că știți, toți cei 111 prefecți și subprefecți și-au preluat mandatele în data de 4 martie 2021, odată cu depunerea jurământului. Ieri am supus aprobării în ședința Guvernului un număr de 5 proiecte de hotărâri ale Guvernului, având ca obiect 3 numiri în funcție de prefect la Tulcea, Vaslui și municipiul București, respectiv 2 numiri în funcție de subprefect, Covasna și Tulcea. Permiteți-mă cu această ocazie, în câteva cuvinte, să vă transmit un mesaj, așa cum am făcut și în urmă cu o săptămână, pentru că, în opinia mea, responsabilitatea dumneavoastră, a celor care veți prelua funcția de prefect și subprefect, începând de astăzi, este una foarte, foarte mare. Prin depunerea acestui jurământ, vă veți asuma o mare responsabilitate față de România, față de cetățeni și față de Guvernul României. Începând de astăzi, aveți o datorie importantă, veți vegea la respectarea legii și, în același timp, veți acționa ca aliant între comunitățile locale, autorități și Guvernul României. Sunteți un factor de echilibru politic și administrativ, iar cuvintele care trebuie să vă definească activitatea sunt responsabilitate, integritate și profesionalism. În ultimul an de zile, România, dar și întreaga lume, traversează o situație complicată generată de pandemie. În contextul stării de alertă, rolul dumneavoastră este unul crucial. Trebuie să fiți conștienți de datoria pe care o aveți în gestionarea pandemiei, în derularea campaniei de vaccinare, în informarea corectă și promptă a cetățenilor și, nu în ultimul rând, în îndeplinirea funcției de reprezentant al Guvernului României în teritoriu. Aștept de la dumneavoastră implicare totală, o bună colaborare, o bună coordonare cu Ministerul Afacerilor Interne, responsabilitatea față de interesele comunității și ale cetățenilor și asumarea deplină a rolului constituțional ce vă revine. Nu uitați că astăzi sunteți investiți mai întâi de toate cu o responsabilitate și mai apoi cu o funcție. Vreau pe această cale să le mulțumesc în numele Ministerului Afacerilor Interne celor care și-au încheiat mandatele de prefect și subprefect. A fost poate cel mai greu an din istoria instituției prefectului, în care a fost nevoie de reacții ferme și asumate, de decizii fundamentale pentru limitarea efectelor pandemiei SARS-CoV-2. După cum știți, nu am încheiat definitiv acest capitol al luptei cu pandemia. Am intrat într-o nouă etapă care ne conduce, sunt convins, spre normalitate.
Iar dumneavoastră, cei care azi depuneți acest jurământ, aveți obligația să vă îndepliniți cu onoare și responsabilitate misiunile viitoare. Tuturor vă doresc mult succes! Hotărâre privind numirea domnului Borician Cosmin în funcția de subprefect al județului Covasna. Guvernul României adoptă prezenta hotărâre. Articol unic. Domnul Borician Cosmin se numește în funcția de subprefect al județului Covasna. Semnează prim-ministru Florin Vasile Câțu, contrasemnează ministrul afacerilor interne Lucian Nicolae Bode. Hotărârea are numărul 291. Domnule subprefect, vă rog să depuneți jurământul. Eu, Borician Cosmin, numit în funcția de subprefect al județului Covasna, prin hotărârea Guvernului numărul 291 din 2021, depun următorul jurământ, în conformitate cu dispozițiile articolului 251 alineatul 3 din Ordonanța de Urgență a Guvernului numărul 57 pe 2019, prin codul administrativ cu modificările și completările ulterioare. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterele și priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Covasna. Așa să ne ajute Dumnezeu. Mulțumim și felicitări tuturor. Aș dori să transmit un mesaj de mulțumire Guvernului pentru încrederea care mi-a fost acordată în continuarea mandatului meu. Doresc în aceeași măsură să le mulțumesc foștilor mei colegi din echipa de conducere, domnului prefect Iulian Todor și domnului subprefect Sergiu Mitroi, împreună cu care în decursul anului trecut am avut un mandat destul de dificil, având în vedere situația pandemică cu care ne-am confruntat cu toții pentru prima oară. De asemenea, vreau să mulțumesc structurilor MEAI și MEAPN, care anul trecut au fost lângă noi și am avut o deschidere și o colaborare foarte bună în tot ce a însemnat stoparea acestei pandemii. De asemenea, directorilor de concentrate, instituțiilor de concentrate cu care am colaborat foarte bine și sunt convins că acest tip de colaborare va fi și în continuare. De asemenea, mă bucur și fericit pe colegul meu, domnul Valo Xilar, că a venit lângă noi în această echipă. Expertiza lui juridică cu siguranță se va cunoaște și ne va ajuta în cadrul instituției. Din punctul meu de vedere, trebuie în continuare să ne focusăm pe nevoile cetățeanului, să fim cât mai aproape de cetățeni. Iar, nu în ultimul rând, aș dori să le mulțumesc colegilor mei din instituția prefectului, pentru că am întâlnit un colectiv de oameni dedicați, responsabili și foarte bine pregătiți, fără ajutorul cărora multe dintre lucrurile care s-au desfășurat anul trecut s-ar fi desfășurat cu siguranță mai greu.